Bună ziua! Astăzi vom face o rețetă de muștar. Este o rețetă simplă pe care oricine poate să o facă și pe care eu am făcut-o deoarece am fost rugată în grupul pe care l-am pe Facebook să postez o rețetă de genul acesta, deoarece, așa cum bine știm, muștarul din comerț conține foarte mulți aditivi și conservanți alimentari. Pentru această rețetă eu am folosit 150 de grame de pudră de muștar galben, 80 de ml de oțet de mere sau zeamă de lămâie puteți spune, 50 de ml de apă rece, aproximativ 100 de ml de apă fierbinte, puțină sare, o linguriță de zahăr brun sau miere de albine pentru cei care folosesc și opțional 2-3 linguri de ulei de măsline. Pentru început vom pune în pudra de muștar apa, oțetul sau zeama de lămâie și puțină sare. Vom amesteca aceste ingrediente. Dacă este prea uscat, putem să mai adăugăm puțină apă rece. Lăsăm acest amestec pentru 10, 15 ore sau chiar 24 de ore, lăsăm la macerat. Dacă în casă este cald, putem să ținem acest amestec la frigider și apoi, după acest timp, adăugăm restul ingredientelor. Opțional, așa cum v-am spus, putem adăuga puțin ulei de măsline presat la rece, putem adăuga o linguriță de zahăr sau miere de albine, depinde ce folosim noi, dar și aceasta la fel este opțională, și vom adăuga apă fierbinte până acest muștar ajunge la consistența celui pe care îl găsim în comerț, cu toate că textura nu va fi la fel de asemănătoare și nici gustul nu va fi la fel de blând, să zic așa, ca cel din comerț, ci va fi un gust mult mai intens, mult mai iute. Adăugăm apă fierbinte treptat. Această apă fierbinte va mai lua din iuțeala boabelor de muștar și amestecăm până ajungem la această consistență. Apoi îl turnăm într-un borcan de sticlă pe care, bineînțeles, îl vom închide cu un capac ermetic și îl vom păstra la frigider pentru o lună pe perioadele calde și pentru mai multe luni pe perioadele de iarnă. Dar pentru că părerea mea este destul de iute, dacă doriți să-l consumați în afara preparatelor, va trebui să-l amestecați cu o maioneză făcută în casă, cu ulei sau fără ulei. În dreapta sus o să vă las mai multe rețete și chiar sub video o să le găsiți în descriere. Maioneze cu ulei și fără ulei pe care să le faceți în casă. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!